Comunitatea ortodoxă din Durham, formată din credincioși de diferite naționalități, a primit ieri vizita înalt preasfințitului Părinte Atanasie, arhiepiscopul ortodox român al Marii Britanii și Irlandei de Nord. Ierarhul a oficiat Sfânta Liturghie în Biserica Parohială Sfântul Cadbert și Sfântul Beda Venerabilul, în prezența membrilor comunității academice locale și a numeroși studenți. Credincioșii din comunitatea academică din Durham s-au rugat împreună cu înalt preasfințitul Părinte Atanasie și au ascultat cuvântul ierarhului despre iubirea de vrăjmași. În cadrul Sfintei Liturghii, Părintele Arhiepiscop a hirotesit 2 citeți. Zi de har și zi de bucurie astăzi în nordul Angliei, la Durham, care este al 3-lea centru universitar din Marea Britanie după Oxford și Cambridge, unde de mai bine de 30 de ani activează o parohie ortodoxă română închinată Sfântului Beda Venerabilului și Sfântul Ierarh Cuthbert, a căror moaște se află chiar aici, în Marea Catedrală din Durham. Și bucuria împreună slujirii în această parohie pentru prima dată pentru mine, dar și această reîntâlnire cu mulți dintre credincioșii pe care i-am cunoscut la alte numeroase evenimente, la alte numeroase slujiri aici pe tărâmul Marei Britanii. Parohia are o vocație deosebită în tot ceea ce înseamnă domeniul academic și domeniul universitar, fiind una dedicată, am putea spune, pastorației tinerilor. Majoritatea credincioșilor de această parohie sunt studenți care vin să facă ciclu universitar, licență, master sau doctorat și de multe ori chiar în domeniul teologiei. Despre istoria parohiei și despre misiunea spirituală și academică pe care o împlinește comunitatea ortodoxă în centrul universitar din Durham a vorbit părintele profesor Andrew Louth. It's a great privilege for us to have Archbishop Atanasie here today. Este un mare privilegiu să-l avem astăzi printre noi pe înalt preasfințitul Părinte Arhiepiscop Atanasie. E prima oară când îl primim în mijlocul nostru pe arhiepiscopul sub a cărui oblăduire ne desfășurăm activitatea. Suntem sub jurisdicția Patriarhiei Române de aproximativ 4-5 ani, dar parohia există de mult timp. Suntem aici din 1996. Eram o parohie mică atunci, dar de-a lungul timpului am crescut. Iar acum, cu o nouă biserică și sub îndrumarea noului nostru paroh, creștem în pace și armonie. Cred că misiunea noastră aici nu este doar să formăm o parohie ortodoxă, ci să reamintim tuturor creștinilor din Anglia și mai ales din Durham de bogata moștenire religioasă creștină pe care o avem. De aceea nu suntem chemați doar să păstrăm ceea ce este românesc, ci să apărăm cele mai înalte valori pe care le-a cunoscut vreodată această parte a lumii. La slujbă a fost prezentă și principesa Elena a României. Cred că este minunat. De altfel, îmi amintesc această construcție înainte să devină biserică. Era doar o clădire goală, iar comunitatea ortodoxă de aici și din împrejurime a adunat bani și a creat această biserică minunată. A fost nevoie de multă muncă pentru aceasta, iar părintele Justin este un preot paroh remarcabil. Ceea ce a făcut împreună cu întreaga comunitate pentru a crea această biserică este absolut fantastic. Deși nu pot participa la slujbe în fiecare duminică, încerc să ajung cât de des pot, iar anul trecut am fost prezentă chiar la sfințirea bisericii, ceea ce a fost o mare onoare pentru mine. Și astăzi a fost de asemenea o onoare să-l cunosc pe înalt preasfințitul Părinte Atanasie, care a vizitat parohia noastră. Sunt foarte mândră că avem această biserică aici pentru comunitatea ortodoxă. Parohia are în componență populația ortodoxă locală, dar și numeroși studenți veniți din toată lumea să facă cercetare la Universitatea din Durham. Orașul în care este parohia noastră este un oraș universitar cu foarte mulți studenți din toată lumea care descoperă ortodoxia, își descoperă credința în timpul studiilor. Iar parohia noastră funcționează oarecum ca o capelă universitară, așa încât cei care ne calcă pragul sunt nu doar ai noștri, să zic așa, ortodoxi, ci foarte mulți care descoperă acum ortodoxia și care își doresc să devină ortodoxi după perioada de catehumenat. Vizita înalt preasfințitului Părinte Atanasie este un eveniment minunat pentru noi, cu atât mai mult cu cât studenții noștri de mult așteptau să își cunoască ierarhul.
știau despre el, le-am povestit despre întronizare, însă erau nerăbdători să-l cunoască și să primească binecuvântarea lui. Venirea mea la ortodoxie a fost într-un fel prevestită. Acum câțiva ani am fost într-o vacanță în Grecia și am vizitat din întâmplare o mănăstire. La momentul acela nu eram ortodoxă, eram protestantă. Am vizitat mănăstirea Sfântul Ștefan din Meteora, iar atmosfera de acolo era plină de evlavie, ceva ce nu trăisem niciodată până atunci în creștinătate, ceva foarte profund. Am fost pur și simplu fascinată, dar nu m-am gândit prea mult la asta. Când am venit aici, în Marea Britanie, pentru studii, căutam o biserică. A durat mult timp să găsesc biserica potrivită pentru mine și îmi amintesc că am citit ceva din Evanghelie, care a apărut imediat a doua zi în lectura liturgică din biserica unde am intrat pentru prima dată în Durham. A fost ca un semn pentru mine. Noi oferim oamenilor oportunitatea de a-L descoperi pe Hristos, de a cunoaște biserica și de a se implica într-o comunitate activă, formată din oameni care îl caută pe Dumnezeu și se sprijină reciproc. Comunitatea noastră este foarte diversă. Deși aparținem Patriarhiei Române, avem aici oameni din toate colțurile lumii care vin și se bucură de această biserică. Eu m-am alăturat acestei biserici pentru că locuiesc foarte aproape și când am început să caut ortodoxia locală, am descoperit că aceasta era biserica mea de suflet. Parohia ortodoxă Sfântul Cuthbert și Sfântul Beda Venerabilul din Durham a fost înființată în anul 1996.